extraordinare. Nu pot să spun că am acum niște emoții că ar trebui să plec acasă. Dar vă spun adevărat că mă mișcă faptul că totuși într-o sală în care se țin recitaluri de muzică ușoară, în care vin cântăreți mari, 4, 5, balet, ne apare actorul Piersic care spune, mă copii, ăsta sunt, și de-aia și am început așa, pentru că trebuie să vă spun, am venit cu 2 ore înainte. Nu de altceva, dar ca să mă obișnuiesc cu ideea că sunteți în sală, că sala asta este imensă și pentru că eu o singură boală am avut în viața mea. Am întârziat peste tot. Dinu Cernescu, întâmplarea asta, dacă nu vă spun, degeaba cântăm. Și degeaba facem concertul ăsta, pentru că eu n-am venit pentru concert, eu am venit să povestesc cu dumneavoastră. Știți că îmi place asta. Așa. Și atunci, Cernescu mi-a spus, Florinache, nu ai voie să întârzi, ai 40 de interpreți, tu dormi dimineața, vii cu întârziere, ce să zică ăștia care sunt aici și te așteaptă, ești capocomico. Zic, am înțeles. Și vine o dimineață, când m-am trezit greu, mama trăgea de mine, stăteam tocmai pe strada Bach prin Floreasca. Când am ajuns, zic, acum trebuie să acționez tare. Zic, copii, sunt vinovat? Sunt vinovat. Sunt vinovat. Dar trebuie să vă spun că mama a vrut să-mi facă un ceai, sau mă rog, o cafea, a aprins o hârtie, a aruncat-o în coșul de gunoi și a luat foc bucătăria. Au venit pompierii, Dinule, îți dai seama, copii, cum puteam să viu eu, să o las pe mama singură acolo, cu pompieri, cu nebunie și de asta am întârziat. Toți au rămas cu gura căscată. Dinu zice, extraordinar. Eu, ca să mă dau mare repede, zic, haideți să începem, că n-avem timp de pierdut. Și începem piesa, reflectoare, muzică, și începem. Eu care văd tot și ceva în plus, îl văd pe Cernescu ieșind afară din sală. Zic, unde să duce ăsta, mă, frate? Nu trec 3 minute și apare Cernescu, zice, stop, opriți-vă, faceți lumină. Băi, Florine, tu ești normal, așa-i? Zic, da, dar de ce? Am dat telefonul lui doamna Piersic și am spus, doamna Piersic, regret foarte tare că s-a aprins bucătăria. La care doamna Piersic a spus, care bucătărie, Dinule? Și Florin mi-a spus că s-a aprins, că au venit pompierii. Care pompieri, Dinule? Florin joacă pe gând. El deja a intrat în pielea personajului și minte de îngheață apele.